Bună ziua! Astăzi vă voi prezenta un joc nou. Ce bou sunt. O aplicație Zedge se cheamă. Haideți să o vedem. Deci, în ce constă această aplicație? Wallpapers, live wallpapers, ringtone, notification, games și multe altele. Ok. Această aplicație vă pune la dispoziție multe fotografii de fundal, tonuri de apel și multe alte notificări și jocuri. Haideți să vă arăt, să intrăm la fotografii de fundal. După cum puteți vedea, sunt foarte multe, foarte multe. Ia uitați, acest peisaj de toamnă. Și aici adăugate recent. Chiar foarte multe. Mamă, cât de șmecheră e asta. E chiar foarte tare asta. Fai de cap. Populare. Ok. Haideți să intrăm la live. Poză cu Domnul Isus. Ceas. Doi papagali. Adăugate recent. Populare. Ca și dincolo. Asta le puteți trage. Să le puneți pe telefonul dumneavoastră. De exemplu, aceasta cu pești, fotografia de fundal în care se văd peștii notând. Ok. Hai să dăm la ringtone. Aici aveți un fel de refren. Numai refrenuri aveți. Chiar foarte mult. Uitați și Get Low. Ok. Și tot așa aveți multe, adăugate recent. Populare. Da. Și aici, la căutare, scrieți absolut tot, dar numai în engleză. De exemplu, nu merge să scrii mașină, fiindcă nu găsește decât melodii, vedeți? Imagine nu. Dar dacă veți scrie car, dați câte imagini și ringtone și tot. Dați. Ok. Cam atât constă în această descriere a aplicației. Nu uitați să dați like și subscribe dacă v-a plăcut și ne revedem data viitoare.